Pare bine, să arate ca modelul din față. Care ți doar. Acum nu arată bine. Nu se poate de nu. Pornește de unde trebuie să pornești ca să arate ca în față? Așa e altceva, acum e model. Hai că numai mai trebuie să pui 1, 2, 3, 4, încă 3 agrafe și gata. Nu dai play, să vedem cum merge. Nu.